Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm un joc care seamănă cu Fall Guys. Cred că știți și voi, jocul este aproape cel mai jucat joc din lume. Dacă nu știți despre ce e vorba, uitați-vă pe YouTube și o să găsiți miliarde de videoclipuri. Așa că căutați dacă vreți. Opa. Am găsit după mine cu bombița să mi-o dea. Mi-a dat o bombiță. Acum noi trebuie să-i o dăm altcuiva. Să vedem. Hai că nu mai e mult și se termină runda. Sunt 3 runde pe jocul ăsta. Trebuie să dăm repede cuiva. Fugiți. M-a eliminat. Trebuie să jucăm altă rundă acum. Să vedem. Știu runda asta. E foarte grea. De-abia acum mi-am instalat. Sau mai bine zis acum câteva zile. Dar da. Nu m-am jucat deloc. Că am vrut să fac prima oară un videoclip și apoi să mă joc. Da, știți. Unii oameni cum fac. Opa. Mamă, urăsc cilindrul ăsta. Sus. Așa. Deci, până la urmă, dacă o să vă placă jocul, să-mi ziceți că o să mai postăm. Mamă, dacă de 11 aici. Aproape s-au calificat toți. Mai sunt 5 care se pot califica. 2. 1 a fost eliminat și de data asta, că am stat mult acolo. Să ne rugăm că runda asta vom câștiga. Mamă, asta e foarte greu. Asta e bun. Asta-i. Jocul e încă early access. Adică, da, știți și voi ce înseamnă asta. Când un joc e early access. Dar dacă nu știți, vă zic eu acum, adică e în beta. Și vă dă doar skin-ul ăsta. Dacă mă întrebați cum se numește, scrieți Fall DUDS și îl găsiți. Adică Fall Dudes. Da. Sper să vă placă, să dați și voi pe butonul de like și o abonare. N-ar strica. Că am văzut că am postat un episod cu o pisică și v-a cam plăcut așa. Și ce vreți să facem partea a doua? Să vedem ce trebuie să facem aici. Oh. Am înțeles acum. Nu.
Iarăși am fost eliminat. Mai jucăm un meci. Iarăși este jocul cu bomba. Avem noroc că nu ne dau cu bombiță. Pe noi. Așa că trebuie să scăpăm de cei cu bombiță. Să nu ne prindă vreunul cu bombiță și să ne dea bombița lui, că e nasol. Ne-a dat bombiță, nu. Și noi am dat acum bombiță la cineva. Așa că e bine. Nu, mi-a dat și bombiță. Bun. Unde e el? Așa, pac. Mă urmărește o haită întreagă. Mai sunt oameni pe care ai putea să-i fugăriți, domnilor. Bun. Aproape. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gata. Calificați. What the fuck, mi-a apărut în față? What? De ce nu dispari? Ce naibii asta? Skip. Știu, runda asta e foarte grea. Deci kiwi, cireașă. Kiwi. Cireașă. Kiwi, stau pe kiwi. Ce iar mi-apare asta? Nu știu ce. Dar probabil o să taie părțile cu asta. Aici portocală, aia și pepene. Pepene și aici. În față. Aici. Ce arată? Pepene, aici. Asta e a doua rundă, portocală asta. Strugure, pepene. O să zic că strugure fix în fața noastră. Portocală, cireașă. Pepene, banană. Banană aici. Bun. Asta e penultima rundă. Și am fost calificat din câte văd. Să dăm skip. Mamă, și aici este runda finală. Asta este foarte, foarte grea, dacă mă credeți. Și trebuie să stați pe loc aici. Când vine aia galbenă. Să săriți. Nu. Nu mă da jos. Sau să alergăm în continuu pe aici. Nu, și-am pierdut. Nu. I can't believe Ben could do this to me. Look, he just attacked my village on Coinmaster. This means revenge. Și cam asta a fost episodul de azi. Noi ne revedem data viitoare. Pa, pa!